Dă jos, stop, dă jos, stop. Haide! Jos! Jos, hai! Îl dai lângă mașină îi dai. Mamă, cu copii mici, ia copii. Vali, ia copii, ia copii. Stai un... Dă-ca. Dă-i copilul la mamă. Dă-i la mașină, dă-i la mașină, dă-i la mașină, dă-i la mașină. Hai. Near the car, please. Mamă, cât sunt, frate. Near the car, please. Ajută, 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 ajută. Bă, frate, aici sunt 20 de inși. Câți ai, mă? Câți ai? Câți ai? Băi, vezi că o ia în spate, o ia prin spate, o ia prin spate. Oh, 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 hei, a leșinat, iau. Sună la salvare, sună la salvare. Dă-i copilul cuiva. Sună la salvare. Dă-i apă. Mamă, cât sunt. Fai de capul, nu și-a revenit, mă? Zi lui Buduru să o aștepte în față să vină cu ea aici. Fai de capul meu cât sunt. Bă, ești nebun la cap. Și-a revenit Ioane? Da. Dă-i apă. Ușor. Hey, stay down here.